un mic concert consacrat Sfintei Învierii. Iisus Hristos ne-a luminat calea și continuă să ne lumineze. Să-L cântăm și să slăvim pe Domnul Iisus Hristos. Alergați cu bucurie la mormânt și să priviți, căci mormântul este gol, că Hristos a înviat, că Hristos a înviat. Plin de slavă și mărire, din mormânt El s-a sculat. Lumea întreagă cântă astăzi, Hristos a înviat, Hristos a înviat. Lumea nu o lăsa să piară, vino, Doamne, vino iară. E prea multă nedreptate, e prea mult pământ pătat, prea puțină demnitate, prea puțin gând curat. E prea multă dușmănie, e prea mult la ce privesc, prea puțină armonie, prea puțin privit în sus. E prea multă străinare, e prea multă desfrânare, prea puțină rugăciune, prea puțin rai pământesc. Vino, Doamne, vino iară, între oameni de gogoară, lumea nu o lăsa să piară. Vino, Doamne, vino iară. Lacrimarii curg pe față și-mi pare rău, supărata în viață, rău pe Dumnezeu. Ție mai plăcem, nu mă lăsa să pierd, nu mă sus la Fiul Tău și la Dumnezeu. Ție
sărbătoare sărbătorilor, cea mai importantă sărbătoare a creștinilor, sărbătoarea Învierii Domnului. Și trebuie să petrece sărbătoarea și cu alte manifestări de genul evenimentului de astăzi. Stimatele mele profesoare, vreau să mulțumesc foarte mult pentru activitățile pregătite, îndeoseb doamna Maria, care de fiecare dată ne surprinde cu surprize diferite. Într-adevăr, este o activitate de suflet și cred și sper că prin cuvintele spuse astăzi de fetele noastre, prin cântecele frumoase cântate, ne-ați convins să fim și mai buni, și mai cuminți, și mai buni la suflet cu cei din jurul nostru. Într-adevăr, activitate, elevii gimnaziul nostru a participat și la concursul Cântecul Pascal, care s-a organizat la nivel de raion și vă v-ați prezentat foarte bine. Vă mulțumesc, realizări frumoase și sper, cum a spus și domnul Andrei, ca activitățile acestea de suflet să mai aibă loc la noi în gimnaziu și la celelalte sărbători. Vă mulțumesc!